București, în județul Dâmbovița, părinții unui copil autist au aflat cu stupoare că băiețelul lor nu va mai fi primit la grădiniță din cauza acestui handicap. Ei le-au cerut lămuriri directorului grădiniței, dar și primarului. Oficialii declară că a existat într-adevăr propunerea ca acest copil să fie exclus din grădiniță, dar în cele din urmă au dat înapoi. De ce mi-ați exclus copilul din grădiniță? Nu este exclus. Pe ce bază, domnul director? Nu este exclus copilul din grădiniță. N-am venit aici să mă cer. Legea spune că orice copil cu handicap ușor ar trebui să învețe împreună cu alți copii de vârsta lui, tocmai pentru a se integra treptat în societate. Tatăl băiețelului spune că a fost înștiințat azi dimineață că de mâine băiatului este interzis accesul în grădiniță. Astăzi am fost sunat de către referentul social al primăriei că domnul primar a însărcinat-o să-mi iau la cunoștință că copilul meu are interzis la grădinița Gulubești. Copilul meu nu este un copil periculos. Dimpotrivă, este un copil cu minte. Directorul grădiniței spune că propunerea de excludere a băiatului autist a existat în ședința Consiliului de Administrație, dar că acum nu mai este de acord cu ideea. Există un proces verbal, deci a fost propus pentru că acest copil are 8 ani, ca să nu mai facă parte din grădiniță. A propus cineva din Consiliul de Administrație. Dar practic cum s-a luat această decizie? Păi de ce trebuie neapărat să dau... Cea care ar fi venit cu propunerea de excludere a micuțului de la grădiniță susține că știe ea foarte bine ce se întâmplă în familia băiețelului. Părintele știe mai bine ce are acasă. Ce anume, doamnă? Un copil cu probleme pe care pune să-i tragă pun maică-si. Copilul, da. Mama băiatului, profesoară la școala din sat, spune că ar fi o discriminare și o traumă pentru fiul ei să nu mai fie lăsat să se ducă la grădiniță. E un copil cu tulburare de spectru autist, are niște documente în acest sens și recomandarea din momentul în care a fost diagnosticat cu această problemă a fost integrarea în instituții de învățământ cu program normal. Primarul susține și el că în final îl vor lăsa pe copil să urmeze grădinița și mai departe clasa pregătitoare în regim normal. Cu amănunte despre acest caz vine în direct de la Brașov Tudor Tomoș. Te ascultăm, Tudor. Bun găsit din nou. Mama copilului susține că băiatul a fost deja afectat când a aflat de la ceilalți copii că va fi dat afară de la grădiniță. Din fericire, oficialii și-au nuanțat apoi poziția și nu s-a ajuns până la excluderea copilului din grupa pe care o frecventa fără probleme de la vârsta de 3 ani. De altfel, nici alți părinți ai colegilor lui de grădiniță nu au făcut vreo reclamație tot acest timp și nu s-au plâns că băiețelul ar fi violent sau că ar crea probleme. La rândul lor, reprezentanții inspectoratului școlar spun că o asemenea hotărâre ar fi ilegală. În nimeni nu mai poți să ai încredere, și-au spus locatarii unui bloc din Mioveni când au aflat că administratorul imobilului nu